te confruntai cu niște probleme de greutate de mult timp și ai făcut diferite lucruri, metode mai... Da. În 2017 mi-am tăiat stomacul, am slăbit 45 de kilograme de la 114, am ajuns chiar la 69 de kilograme, apoi m-am îngrășat în pandemie de frică, pe stres nervos, pe panica pe care am simțit-o cu toții. Mi-am pus inel crezând că o să fac mare lucru, n-am făcut nimic. Cu inelul pus în 2021 m-am îngrășat 20 de kilograme, am ajuns la 102 kg. Pe data de 28 februarie anul acesta mi-am demontat inelul gastric. În prima lună am slăbit 4 kg. Am ajuns la 1 aprilie. DJ Nato, îți mulțumesc că datorită ție am intrat în acest proces. M-a luat efectiv de mână, a venit după mine la filmări, la Decunosc de undeva, nu mă așteptam, uitasem complet. Și m-am trezit că ați venit și voi și am zis, mă, dacă toți oamenii ăștia vin după mine, înseamnă că e de bine. Plus că l-am văzut pe Temișan, că a slăbit, deja slăbit vreo 12 kg. Într-adevăr, am fost extrem de optimistă.